Arnold Schwarzenegger, mulți alți sportivi, ca el fiind Dwayne Rock Johnson, Sylvester Stallone, au început cariera sa musculară de la zero, adică de la o alimentație corectă, apoi au trecut la exerciții pentru cardiovasculare, asta înseamnă alergatul, mersul, joggingul, etc. Așa că noi vă sfătuim insistent să nu faceți exerciții în exces, pentru că riscați să vă dăunați sănătatea, riscați să aveți probleme cardiace și multe altele. Statisticile arată că doar 1 din 5 femei și 3 bărbați au efectuat o cantitate suficientă de exerciții, dar ajută la păstrarea sănătății fizice și mentale, furnizează un efect pozitiv asupra respiratoriei, cardiovasculare și celui osos, sistemului muscular. Mai mult decât atât, experții spun că exercițiile fizice ale ADN-ului ajută la restabilirea cancerogene, deteriorarea substanțelor. În plus, exercitarea optimă a hormonilor în context cu stinsul procesele inflamatorii în organism. Значит, изначально укрепляется опорно-двигательный аппарат, укрепляется и развивается нервная система, улучшается работа органов, улучшается работа сердечно-сосудистой системы, повышение иммунитета, повышение концентрации, не в последнюю очередь человек очень хорошо себя чувствует после занятия спортом. Nu atât de mult timp în urmă, oamenii de știință de la Universitatea din Leicester, împreună cu medicii, au găsit că exerciții fizice pot salva lucrătorii de la birou la atacuri de cord. Specialiștii au studiat datele de servicii de sănătate și au venit la concluzia că indicatorii de sănătate ale oamenilor activi sunt mult mai mari, chiar și în cazul în care ei au un mod sedentar. Homebody spune sănătatea în pericol grav. Oamenii de știință spun că lipsa activității fizice pentru o perioadă lungă de timp, aceasta este asociată cu un nivel ridicat de colesterol, adică este foarte rău. Între timp, exercițiile fizice regulate pot crește șansele de o lungă viață sănătoasă, îmbunătățirea calității acesteia în următorii ani. Așa că, pe lângă faptul că trebuie să ne alimentăm corect și trebuie să nu fumăm, să nu consumăm alcool, savanții ne spun că mai avem nevoie și de un somn sănătos, un somn liniștit care durează cel puțin 8 ore. Așa că noi insistăm, vă sfătuim să practicați sportul, fie că este vorba despre o sală de antrenamente, o sală de forță, parcurile, aer liber. Sportul trebuie să persiste mereu, oriunde și oricând, pentru orice vârstă, pentru orice tip de om. Toate acestea, veste bună nu s-a terminat aici. Studiile au confirmat că exercițiile fizice cu risc de 10-40% mai mic de cancer de san, colon și endometru. O altă lucrare este legată de viața oamenilor predispuși la cancer. După cum s-a dovedit, cei care au renunțat la fumat petrec 2,5 ore pe săptămână la sport, nu utilizează mai mult. În cazul femeilor sau două pentru bărbați, băuturi alcoolice pe zi și păstrat indicele de masă corporală la intervalul de 18-5-27,5 a redus riscul de a dezvolta însă cancerul de coloană cu 30%, iar cancerul de san cu 12%. Astfel, fiecare dintre noi poate avea un impact semnificativ asupra sănătății dumneavoastră, doar dacă este nevoie de puțină voință.